Dați-i bătaie. Go! Hai, nu ce? stai, mă, așa să mă de ce faci mult. Eu nu mă bag. Ca vulture. Frumos ești. Ce frumos sunt ochii. Ce pizdă, mă, ce faci? Du-te băia că mă să se Nu repară ăsta. De când? Ia, a fost singur! A fost singur! Hai cu cat mă bag mă, fraică! Acolo unde vrei să te bagi! Băi, nu aici, acolo unde mai mare, băi! Ia! Bă! Arunca pe mine, futu-te, dar să se fut! Du-te, du-te țăpă în râu, du-te țăpă în râu, împingi în râu, bă! Bă, împingi în râu, pune un cap! Dar de ce nu mai striga să fie el? De ce nu mai striga să fie el? Mai bine te aruncai de acolo. Ai filmat, Cat? Băi, ăla să mai bătaie, mă! Vai, mă, teamă! Ia! Pare rău! Da, bă! Am fost sigur că fac ceva, că l-am văzut pe el. Bă! Ce mișto! Calma, filmez! Cam filmează! Filmează! Sasă, bolate! Bă, dă molul de pe tine jos! Au ce viteză plisează, direct de la păsărit! Filmează, mă, tu nu-i problemă! Ia, uite, filmează păsăricile astea! Dă-le și cremă, să nu vezi că ai făcut. Păsărici? Și un sfert! 4:30. Bine, camera,